Așa. Cauzele compromiterii actuale luptă cu corupția. Pentru că am vorbit de efecte. Totuși, de ce aceste efecte sunt cele pe care le constatăm? Constatăm că statul, în cazul de față, vorbim despre CSAT, în ultimii 6 ani, în ultimii 10 ani consecutiv, nu a avut niciun fel de abordare privind corupția. Tot ce s-a făcut la nivelul CSAT, adică nivelul superior politic, care ține de siguranța națională, s-a referit la evaziunea fiscală. Asta a fost tot ce a putut CSAT-ul să producă. Constatăm că pentru instituțiile statului corupția nu pare să fie o problemă. Pe noi, cetățenii, nu ne întreabă despre acest lucru, nici nu aud și, în consecință, nici nu o fac. Dacă ar ține cont de concluziile anterioare, probabil că asta ar fi problema numărul 1 al CSAT-ului, pentru că astăzi România nu are probleme de ordin militar sau de ordin de războaie sau de alte lucruri. Cu toate astea, România, datorită corupției, are pierderi mai mari decât într-un război. Noi le-am calculat. În 10 ani, a câte 30 de miliarde pe an, asta înseamnă 300 de miliarde de euro România pierde doar din corupție. Dacă măsurăm câți bani a cheltuit Statele Unite în războiul cu Irakul, s-ar putea să constatăm că cheltuielile au fost mai mici decât România pierde pe corupție. Dacă măsurăm oamenii decedați din sănătate, conform raportului prezidențial din 2008 pe sănătate, acei 60.000 de morți datorită risipei din sănătate, înmulțit la 10 ani, ne dă o cifră de 600.000 de morți. În comparație cu cifra pe care a pierdut-o România de militari, pierdută după al doilea război mondial. A fost mai mică decât pierdem acum. Și nu suntem în război. Finlanda a pierdut 200.000 de cetățeni pentru a nu deveni a 16-a republică socialistă, sovietică, și a pus 200.000 de morți. Pentru o cauză mult mai mare. Noi pentru ce cauză am pus la bătaie 600.000 de morți în ultimii 10 ani? Asta este amploarea corupției. Asta sunt efectele. Asta sunt problemele pe care CSAT-ul ar trebui să le dezbată. Mai departe. O să trecem. Planul de măsuri pe care noi îl propunem pentru a opri corupția și risipa este prezentată succint în acest tabel. Simplu spus, avem două nivele de redistribuire și cheltuire a banilor. Există decizii în fiecare an pe care le iau ministerele la execuția bugetului. Deci, vă dau un exemplu în sănătate. Ministerul Sănătății și Casa de Asigurări emit un ordin prin care emit normele metodologice de derulare a contractului cadru, în care definesc modalitățile prin care banii sănătății sunt cheltuiți. După care, la nivel inferior, la nivelul achizițiilor publice, acei bani sunt redistribuiți de Casa de Asigurări de Sănătate către contractanți. Spitale, laboratoare, etc. Cu negru sunt indicate acele canale în care astăzi autoritățile practic n-au niciun fel de control asupra modului cum decid redistribuirea banilor. Care sunt ele? Coloana C, standard de procedură, coloana D, standard de calitate și coloana E, standard de cost. Deci ce putem să spunem? Că la nivelul ministerilor, doar la standardul de calitate există anumite lucruri care sunt respectate. De pildă, la Ministerul Transporturilor au fost emise, cred că 10 standarde de calitate, sau la Ministerul Sănătății anumite standarde ISO care se aplică ca și condiții obligatorii a redistribuirii banilor. În rest, pe standarde de procedură, la nivel de minister, nimeni nu verifică dacă este respectată legislația actuală și nici la standard de cost. Probabil că ați auzit pe Emil Boc vorbind foarte des și pe președintele Băsescu de standarde de cost care trebuie să fie implementate. De 20 de ani se vorbește de acest lucru și nu se întâmplă nimic. Explicația este simplă. Politicienilor nu le convine acest lucru. Da? Pentru că ei sunt primii care beneficiază de aceste breșe, de acești robineți care curg fără control. La fel și la nivelul 2, inferior, deci superior-inferior, observăm că standardele de procedură, într-o anumită măsură, sunt acoperite de către Autoritatea Națională de Reglementare și Monitorizare a Achizițiilor Publice. Ei verifică caietele de sarcini, se uită dacă procedura este respectată conform legii și supervizează caietele de sarcini. Mai departe se derulează achizițiile publice și banii sunt cheltuiți. Însă, această autoritate a NRMAP nu verifică nici standardul de calitate, nici standardul de cost. Ca să fie mai simplu spus, astăzi, în
cheltuirea banilor publici, dacă comparăm cu circulația auto, avem un drum fără niciun fel de benzi, fără niciun fel de semafoare, fără niciun fel de polițiști care dirigează traficul. În schimb, avem la capătul drumului foarte multe tribunale și foarte mulți judecători care judecă accidentele de circulație. Am văzut cu ce efect financiar, 0,0017% bani recuperați și, doi, cât costă pe cetățeni această vraiește. Propunerea noastră este să introducem aceste reguli și la fiecare standard de calitate de coș de procedură să există o supervizare a modului cum banii sunt redistribuiți la nivel de minister și după care la nivel de achiziții publice. Dacă aceste standarde de cost s-ar aplica, noi vom descoperi brusc că sunt foarte mulți bani care au apar în sistem, că există foarte multe lucruri care trebuie regândite. Un exemplu, la Ministerul Mediului sunt proiecte investiționale care au fost decise înainte de 1989 și care până astăzi sunt finanțate și a căror utilitate nu este dovedită de nimeni. Clar că acei bani se duc pe apa sâmbete în interesul unor politruci, în interesul unor politicieni, pentru că cetățeanul nu are cum să verifice, nici transparență nu găsește, nici în instanță, dacă se adresează, nu poate să se opună acestei cheltuiri și nici nu are instituții care să o facă. Tot ce propunem noi, și cu asta închei, se bazează pe standardele europene de redistribuirea fondurilor nerambursabile, așa cum vin fondurile nerambursabile din Comunitatea Europeană, așa ar trebui cheltuiți și banii din țară. Acolo există plătitori de impozite și taxe care cer aceste lucruri să fie aplicate, la fel și noi, cetățenii, trebuie să cerem autorităților să le aplice. Altfel, vom avea aceeași cantitate de același număr de decedați anual în sănătate, vom avea aceiași bani risipiți de la Ministerul Finanțelor sau aceleași investiții ratate de care România nu mai beneficiază din cauza că mediul investițional nu o permite. Acest subiect, sigur, este mult mai amplu, eu am încercat să-l compactez. Cine o să dorească, poate să-l găsească în extens când se termină această prezentare. Mulțumesc!